patru pereți acasă. Continuăm această dimineață și îl vom cunoaște pe un tânăr care a reușit să descopere ceva inedit. Este elev în clasa 12 și are vise și aspirații mari. Kinetoterapeuții cunosc valoarea plăcilor de echilibru. Le folosesc la reabilitarea pacienților după accidentări sau intervenții chirurgicale. Mai nou, psihologii, pedagogii și părinții de la noi sunt fanii acestora. Din dorința de a crea ceva mai captivant decât gadgeturile, Denis Cebotar, elev în clasa 12, a inventat un joc distractiv care dezvoltă creierul. Ideea mea, care a parvenit parcă nici n-am observat cum, dar așa a fost, să combin drumul încrustat care bila trebuie să parcurgă din punctul A în punctul B și tabla de echilibru. În așa mod am considerat că pot să folosească nu doar copiii care au nevoie să se reabiliteze după accidentări, dar și de către adulți care au nevoie să folosească asta pentru un antrenament cardio. Am vrut, într-adevăr, ca copiii puțin să se distanțeze de la dispozitivele zilei noastre. Pentru confecționarea plăcilor de echilibru, adolescentul a folosit materiale ecologice. Eu am încercat să găsesc un fel de material care ar contribui la dezvoltarea ecologiei la noi în țară. Materiale eco, adică din placaj de mesteacăn. Ce prezintă placajul de mesteacăn? Sunt materiale de lemn care anterior au fost confecționate, să spunem, niște mobile. Mobila s-a deteriorat, a fost aruncată, după care lemnul acesta a fost reutilizat, a fost presat în metode speciale, cum se formează placajul îndeosebi, și punctul lui forte este că este ecologic, este dur și arată foarte fain. În placaj sunt încrustate labirinturi prin care jucătorii trec niște biluțe din punctul A în punctul B. Utilizatorii încearcă să facă asta în timp ce își mențin echilibrul. Psihologii și pedagogii spun că utilizarea acestor jucării sporește concentrarea și perseverența. Cât de uimitor n-ar fi, dar deja după 2 săptămâni se observă o creștere deosebită în abilitățile de vorbire, în caligrafia scrisului și pe lângă asta tot mai puțin important este dezvoltarea atenției, concentrației, scăderea impulsivității, hiperactivității, cum am mai spus anterior. Placa realizată inițial pentru antrenamentele schiorilor și a surferilor mai este folosită de sportivii care fac arte marțiale, dansuri și yoga. De asemenea, se utilizează în terapia de restabilire a echilibrului. Tot un proces de educație prin intermediul neurostimulatoarelor este de a turna chiar nisip acolo și de exercițiile de făcut pe încrustarea drumurilor care acolo este făcut în lemn. Și sunt foarte multe modalități. Recent, spre exemplu, am observat că pe tabla echilibru, copiii care sunt mai mici nu pot să menții echilibru, se sprijină de perete și paralel acolo îi aruncă o biluță și el deja cu dispozitivul pentru ping-pong, adică o dezbate sau prinde mingile sau încerc să aruncă mingea în sus și să o prindă, paralel să echilibreze pe tablă. Și deci cam asta. Denis vine cu un mesaj pentru toți tinerii, să nu renunțe la visurile lor. Cel mai important din punctul de vedere este să faci aici, într-adevăr, îți place și rezolvă o problemă. Cam asta. Eu cred că asta ar fi 2 lucruri cele mai de bază și, desigur, eu nu ezitat de a cere ajutor din partea prietenilor sau persoanelor dragi. Adică niciodată nu trebuie spus că n-am nevoie de ajutor, eu pot singur tot să fac, adică întotdeauna. Astea sunt lucruri, din punctul meu de vedere, interdependente. După absolvirea liceului, Denis planifică să-și continue studiile la Facultatea de Medicină, iar nouă nu ne rămâne decât să îi dorim mult succes. Bravo, bravo, Bravo! bravo! Totul e frumos aici. e frumos. El e simpatic, el e inteligent, el a făcut o chestie impresionantă, interesantă și pentru maturi și pentru copii, doar că noi eram siguri că o să urmeze facultatea de inginerie, ceva de El vrea la medicină. Vedem unde ajunge.